Alegerea softului de proiectare este decizia numărul 1 când te gândești la felul cum îți vei face meseria, pentru că vei petrece majoritatea timpului în fața acelei interfețe, iar ea trebuie să îți faciliteze flow-ul de lucru în așa fel încât ceea ce ai schițat să devină cât mai repede ceva inteligibil. Trebuie să îl arăți foarte ușor oricui. De asta noi am ales Archicad-ul. E hiperintuitiv, se învață ușor și îmi place să lucrez în el. Archicad-ul este primul soft în care intrăm la începutul unui proiect și cam rămâne principalul program pe care îl folosim pe toată durata proiectului. Lucrăm foarte mult în teamwork, pentru că proiectele noastre sunt de o anvergură destul de mare și automat e foarte important să putem să delegăm foarte multe aspecte dintr-un proiect către mai multe persoane. Și partea de teamwork ne ajută să ne coordonăm în același timp pe toate. Din punctul meu de vedere, software-ul pe care îl alegi atunci când începi să proiectezi este foarte important din considerente de timp. Trebuie să fie ușor de învățat atunci când nu-l știi și intuitiv, ceea ce pe mine m-a ajutat la Archicad, pentru că sunt o persoană vizuală, având în vedere că sunt arhitect, și modul în care poți să proiectezi direct în 3D, adică în sine modul în care este randat în perspectivă și metodele de vizualizare a modelului, unul la mână. 2. Pe măsură ce am învățat software-ul, am înțeles cum aș putea să aleg diferite proprietăți pentru fiecare obiect și fiecare lucru în parte, în așa fel încât să-mi ușureze mie munca pe viitor. Dacă ești atent în momentul în care faci conceptul și în momentul în care pleci de la zero, chiar dacă se schimbă lucruri în timpul procesului de proiectare, dacă ești atent în timp ce lucrezi și totul este lucrat curat, la sfârșit de tot, partea finală a proiectării este foarte, foarte repede. Primul meu contact cu arhitectura a fost de acasă. Mama este arhitect, a început să mă includă pe mine în tot ce înseamnă proiectare și adiacente proiectări. Am fost la întâlniri cu arhitecți, am fost la întâlniri cu domnii de pe șantier, am fost la relevee, adică am participat la proiecte începând din punctul ăsta de vedere al comunicării și treptat mi s-a oferit șansa să încep să și intru în proces de proiectare folosind un soft. Acest soft a fost Archicad. Am început cu o versiune de Archicad 16. Faptul că am cunoscut Archicadul de dinainte de facultate și am putut să asist în procesul de proiectare, mie mi-a fost mult mai ușor să managerez mai bine modul de lucru, să pot să învăț lucruri noi și să trec la un alt nivel în folosirea softului. Proiectele cu care am avut eu de-a face au fost proiecte de intervenții și proiectele de intervenție necesită o mult mai mare acuratețe în modul de lucru și Archicad are niște filtre pe care le pot folosi în așa fel încât să pot vedea mult mai ușor partea de existent și partea de propus și cumva să le corelez suficient de bine încât să nu apară erori și să pot duce până la bun sfârșit un proiect de acest fel de intervenție, care este un proiect dificil în sine. Orice tânăr arhitect să-și aleagă foarte atent softul, să-i facă plăcere să interacționeze cu el și să decidă unde vrea să îi facă viața mai ușoară. În tehnic trebuie să-ți facă viața mai ușoară, iar în partea de concept să te miști ușor cu el ca să generezi formă. În contextul în care suntem presați constant de timp, de a livra lucrurile la timp, e multă responsabilitate pe umerii noștri, să aibă front de lucru șantierul neîntârziat,
trebuie să te poți baza pe softul pe care îl ai. Oricât de bine l-ai stăpâni, sunt anumite lucruri la care ai semne de întrebare. Cum pot să fac asta mai rapid? Cum pot să fac asta mai fluid, mai ușor? Astfel încât să dau toate răspunsurile pe care vreau să le dau în momentul care trebuie sau chiar mai repede dacă se poate. Aici intervine importanța oamenilor pe care te poți baza. Și în relație cu Consoft am avut întotdeauna pe cineva la capătul celălalt al firului cu care să discutăm și să fluidizăm anumite elemente care să generezi schimbări pe niște sute de metri, mutări de pereți și să generezi și liste de cantități care să țină pasul. Cum fac asta cât mai ușor? Cum pot să... Ne inventasem noi un sistem ca să aflăm că de fapt era un sistem mult mai ușor. Am vorbit cu Consoft și ne-au dat pointerele acolo unde trebuie. Plus, foarte important, lucru care pe mine m-a ajutat enorm, după ce am terminat un proiect major, l-am trecut printr-un audit. Uite cum l-am lucrat noi, voi cum ați fi făcut? Și ne-am dat seama că din potențialul softului, noi foloseam undeva la 30% și împreună cu Consoft cred că am ajuns la un 70%, dar pe 2024 sper să ajungem la un 90%, plus comunitatea pe care a generat-o. Sunt mulți oameni pe care noi am cunoscut la cursurile ținute de Consoft. Acolo, întâlnind oamenii respectivi și pe grupurile generate pe Facebook, iarăși scriem o întrebare, nimeni nu râde să pui întrebări, nu e greșit, dimpotrivă. Avem acest suport. Da, mie îmi place cu telefonul, eu pun una pe telefon, băi, nu știu cum să fac asta, n-am idee. Și primez răspunsul super rapid.